Bună dimineața, clasa 1! V-ați întrebat vreodată cum arată un oraș în care oamenii nu muncesc? Păi hai să ne imaginăm cum va arăta acel oraș. Străzile sunt goale, magazinele sunt închise, iar casele sunt prăfuite și neîngrijite. Nu există brutari care să ne facă pâine, așa că nimeni nu poate cumpăra ceva de mâncare. Spitalele sunt închise, pentru că nu sunt medici care să îngrijească bolnavii. Nu există profesori care să ne învețe lucruri noi, iar copiii nu pot merge la școală. Nimeni nu construiește case noi, nimeni nu repară drumurile și nimeni nu conduce autobuzele. Totul pare atât de pustiu și trist. Un oraș fără muncă nu poate funcționa. Elevi, acum imaginați-vă un oraș în care fiecare muncește. Cum va arăta acel oraș? Pe străzi vor merge autobuze, iar șoferii duc oamenii la serviciu și acasă. În bucătărie miroase pâine caldă, pentru că bucătarul s-a trezit de dimineață ca să coacă cele mai gustoase bucate. La școală, copiii învață de la profesorii isteți, iar la spital, doctorii îngrijesc pacienții. În parc, muncitorii au plantat flori colorate, iar lumea se bucură de frumusețea locului. Acesta este un oraș în care fiecare muncește și ajută comunitatea. Totul pare atât de frumos, atât de vesel și atât de organizat.